sărbători pentru Amza Pelea, cu o seară înainte de a se dezveli în Băileștiul lui Amza Pelea un bust al său. Lucrurile s-au întâmplat așa. Am plecat din București împreună cu Adrian Păunescu. În vremea aceea eram consilierul lui privat și la Senatul României. Și am plecat spre Bârca. Nu mi-a zis de ce. Am ajuns la Bârca după masa, frumos așa. Cristi, băi ceva. M-a întrebat dacă beau, incredibil, că nu ne lăsa să bem. M-a reușit că e martă. N-aveam voie să bem alcool. Păi zic că aș bea ceva normal, că nu mă feresc, da? Dă-ți ceva de băut. Mi-au dat niște zaibări din ala de acolo, de la Păinești. Și după o vreme zice, ai o linie melodică? Păi am. Hai să murmură-o puțin, ca să scriem ceva. Și am început. Foarte frumos, continuăm. Și am murmurat așa vreo jumătate de oră. Timp în care el scria. Și la un moment dat mi-a întins. Și ia vezi cum se potrivește. Una peste alta, să nu lungesc, după tot această întâmplare care a durat undeva la vreo oră, cam într-o oră s-a scris cântecul, a ieșit ceea ce vă voi cânta eu în continuare și ceea ce a doua zi, repet, habar n-am avut. A doua zi ne-am urcat în mașină, ne-am dus la Băilești și acolo era o mare de lume. Deci era o mare de lume. M-a speriat. Ce se întâmplă? Nu știi, păi se stălește bustul lui Amza Pelea. Pentru asta am scris cântecul. Păi zic și eu de unde? Doamne, habar n-aveam. Noi nimic. Și atunci s-a întâmplat o fază grozavă pe care vreau să vă spun. Deci la lansare, lume multă, toată floarea actorilor, oficiali, au vorbit pe rând, trece vremea, nu mai intrăm, trece. Cândva intrăm. Eram și cu Tatiana și cu domnul Păunescu. Oamenii de la care organizaseră tot nu aveau decât un singur microfon, pentru că s-au așteptat să fie doar oameni care vorbesc acolo, nu să fie și vreun cântăresc, ceva, un al doilea microfon, sau pe vremea aia nici n-aveam chitară amplificată, nici nu se punea problema. Și atunci la un singur microfon, Păunescu a spus, am scris un cântec împreună cu Cristian Buică pentru fratele meu Amza Pelea, pe care îl cântăm acum. Și imaginați-vă faza următoare. Domnia sa ținea microfonul. Era în stânga mea. Eu încep. Da, nu se auzea nimic. Lumea acolo, în aer liber, nu se auzea, nu se înțelegea, nu se auzea. Uite, anii nu sunt ani. Și trimite microfonul. Și uite, anii nu sunt ani. Fac și ia microfonul. Când le îmboți, când dău. Când le îmboți și când... Deci s-a auzit așa un fel de... Oamenii de acolo n-au prea auzit mai nimic. Pentru că așa a fost situația. Iată, însă, dumneavoastră veți auzi. Dar noi vom auzi tot. Așa. Hai, de apropo de tot, niciodată nu-l cânt complet, dar uite acum să cânt. Așa. Pentru că e o seară faină, este că o seară faină. Chiar e. La inginer, dacă stăteam acasă, era încă o seară la televizor sau la ce ne Era uităm. cu o seară acasă. E adevărat că sunt meciuri. Da, era și cu meciuri ceva, însă. Bun. Baladă pentru Amza Pelea. Uite, anii nu sunt ani, când limbuți și când tăcuți au venit americanii, scoală Amzo să-i saluți. A intrat în România, Europa până la cot și a venit democrația, numai tu n-ai drept de vot. Râdem, hohotem planeta, dar noi plângem ce păcat când negociind cu feta suga s-a privatizat. Din etapă în etapă nu ajungem nicăieri, după ce să mai bem apă dacă toți suntem șomeri. Ai plecat de copil dintre tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești. Ai plecat de copil dintre tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești.
Românie, nani, nani, că ai ajuns printre cei mici. Au venit americanii, dar și rușii sunt aici. Te împeți de libertate și pe alții îngâni. Românie, ai de toate, însă nu prea ai români. Când ne iau atâția pielea și nu zice nimeni pâs, ne gândim la Amzapelea și îi îngropăm în râs. Ești atâta de departe, suferința te-a constrâns. Viața mamiei de moarte, Amzo, scoate-ne din plâns. Da, ai plecat de copil dintre-ai tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești. Ai plecat de copil dintre-ai tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești. Vin românii să se închine către marele Oltean. Comedia-ți vine bine, genial, tragedian. Tu pe-ai tăi de acasă nu-i uiți, pâinea-n țesut a spus ceva. Iese să aibă rol pe uliți, întrebând de gura ta. Poate nici n-auzi refrenul peste care am lăcrimat, dacă așuiera și trenul ce trecea spre Calafat. Eu apă mai la vale și deasupra e un nor și bat vânturi infernale în crucea marelui actor. Ai plecat de copil dintre-ai tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești. Ai plecat de copil dintre-ai tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești. Mai la sud se aude tunul și în est e iarăși rău. Amzo, va veni Crăciunul și ni dorme azul tău. Pune caii la căruță, te rugăm să te grăbești, că oltenii nu te cruță și-ți fac bronz la Băilești. Și tu acolo, frate, te rugăm să fii urgent, ca să râzi pe deșelate când te vezi în monument. Și fă râsul de rapie și fă rege pe artist, fă un pic de bucurie pentru neamul tău cel trist. Da, da, ai plecat de copil dintre-ai tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești. Ai plecat de copil dintre-ai tăi din Băilești, te-ai întors monument, prințul glumei românești, prințul glumei românești, prințul glumei românești. Am dat